Bine v-am găsit, dragii mei din Zodia Gemeni, oriunde v-ați afla. Bine ați venit tuturor pe canalul meu, Tarot Flor de Loto. Numele meu este Nina și ca de obicei mă bucur să vă am alături la fiecare lectură. Azi voi face, așa cum am obișnuit, o lectură temporală fără limită de timp, o lectură pe care voi să o puteți urmări atunci când vă doriți sau atunci când apare în viața voastră. Dragilor, nu trebuie să uitați un aspect important și anume faptul că voi vă construiți propriul viitor, așa că vă rog să luați decât acele informații, mesaje care rezonează cu voi, iar restul lăsați-le să zboare în univers. Desigur, puteți completa această lectură cu vizionarea celorlalte zodii care pentru voi pot reprezenta ascendentul, luna, Venus sau oricare altă planetă din cartea voastră natală. Așa că, dragilor, haideți să vedem care este energia voastră în acest moment când vizualizați această lectură. Trebuie să mulțumesc tuturor celor care au lăsat comentarii frumoase, au dat like, s-au abonat, așa că mii de mulțumiri tuturor. Bun, energia voastră îmi vorbește de extreme și avem o lună fierbinte. A spune că ești într-un moment în care încerci să cauți un echilibru. Cumva ori ai trecut printr-o criză, ori printr-o pierdere, ori printr-un conflict și ești într-un moment destul de extrem din viața ta în care încerci să treci peste o situație cu cât mai multă calmitate, cu cât mai multă rațiune, aș spune. Încerci să nu prea te lași așa dus de val și efectiv să-ți revii, să te repui pe picioare. Încerci să-ți folosești cât mai mult înțelepciunea, încerci poate să înțelegi cât mai mult o anumită situație, poate de ce s-a întâmplat, îți folosești foarte mult inteligența, care te și caracterizează ca și semn zodiacal, cum de asemenea încerci să fii cât mai ferm și să evaluezi o situație într-un fel cât mai profund, dar și rațional. Ai o intuiție destul de puternică și un simț de observație foarte bun. Poate că unii dintre voi au experimentat o creștere la nivel spiritual sau poate pur și simplu ați avut o perioadă în care ați simțit nevoia să stați un pic așa mai singurei, voi cu voi, și în așa fel încât să evaluați o anumită situație cât mai și vedeți cât mai clar posibil. Haideți să vedem situația actuală cu ce ne spune Lenormand, care este situația actuală pentru dragii mei din Zodia Berbec. Și avem voi, e o carte care reprezintă, este adevărat, în mod special domnii, dar cum este o lectură generală, ne vorbește și despre Doamne, dragilor. Se justifică oarecum această stare. Unii dintre voi chiar ați trecut pur și simplu, poate printr-o pierdere. Printr-o pierdere, și aici voi spune variantele, ori printr-o pierdere a unei persoane dragi, ori printr-o pierdere poate a unui loc de muncă, a unui vis care din păcate s-a frânt brusc, ori o anumită situație destul de negativ a intervenit în viața voastră, care v-a făcut să pierdeți ceva la modul general, indiferent că vorbim de viață profesională, că vorbim de bani, că vorbim de dragoste.
ceva s-a pierdut și chiar mi-aduc aminte că mi-a scris o doamnă că la gemeni nu mă rău, la gemeni nu. Gemenii au avut și ei perioada lor de strălucire, dar așa cum pământul se învârte și roata vieții se învârte. Da? Cert este că din ce văd eu aici a fost o pierdere sau unii dintre voi ați făcut niște sacrificii poate prea mari pentru a vă ieși un plan, da? Pentru a reuși vis-a-vis de un plan, de un proiect pe care voi l-ați avut și s-au făcut parcă prea multe sacrificii, iar asta s-a întâmplat de curând. Haideți să vedem pe partea asta profesională, să analizăm un pic următoarea perioadă de când voi vedeți această lectură și avem un 8 de cupe. Voi ori ați, nu știu, ați lăsat un loc de muncă, ați lăsat un loc de muncă sau ați fost, poate ați pierdut acel loc de muncă. Cert este că cu această regină de spade și cu marele preot aici, încercați să faceți ceea ce este corect. Încercați să, cum să spun eu, unii dintre voi poate chiar încearcă să fie foarte duri, foarte inflexibili. Totuși, mare grijă să nu reacționați destul de exagerat pe plan profesional. Ori veți avea sprijinul și suportul unei persoane puternice la nivel profesional, ori unii dintre voi veți avea de-a face cu, poate cu vreun șef sau chiar vreo persoană, nu știu, dacă aveți propria voastră afacere, să fie vreun asociat sau competența, da? Cei care sunt cu care voi puteți fi ca și într-o competiție. De ce? Pentru că este foarte inflexibil, este un inamic destul de puternic, un puternic rival, sau poate că voi sunteți sau veți fi în următoarea perioadă cât mai intransigenți. Da? Și veți încerca să vă folosiți foarte mult logica, foarte mult rațiunea, să judecați foarte imparțial, chiar dacă lucrul ăsta va face ca poate ceilalți să vă perceapă firi foarte reci, da? Ca și cum vă interesează decât de voi și de nimeni altcineva, dar poate că este momentul și oricum voi fiind un semn de aer, aveți oarecum această tendință de a vă folosi inteligența și modul în care comunicați pentru a obține cum să spun, ceea ce pe voi vă interesează, mai ales pe plan profesional. Iar marele preot aici, nu știu dacă semnul taurului vă spune ceva, dar marele preot vine cu negocieri. Negocieri care posibil să facă referire la munca în comun, da? La o muncă de grup sau pur și simplu negocieri în care voi veți fi intransigenți, în care voi vă veți menține punctul de vedere și nu vă veți lăsa influențați nici de emoții, nici de absolut nimic. Iar cum bine am văzut, acest 8 de cupe îmi vorbește foarte mult de o plictiseală, poate de o stare de apatie la locul de muncă în care tot ai încercat să rezolvi o anumită situație și e posibil ca unii dintre voi chiar să fi renunțat brusc și să-și caute în altă parte, da? Sau veți duce, cum am mai spus, o negociere foarte, foarte dură. Haideți să vedem pe partea asta cu banii. Avem un paj de spade, un 10 de spade, foarte multe spade, dragilor, care vă și caracterizează, este elementul vostru. Îmi cer scuze. Oricum am ceva probleme cu vocea.
de vreo câteva zile. Bun, dragilor, pe partea asta a banilor, da, se pare că pe partea banilor avem un paș de spade care îmi vorbește de conflicte sau ceva care, documente care o să vă fie necesare și care o să vi se tot ceară legat de o anumită situație financiară, iar lucrul ăsta vă cam demoralizează cu acest 10 de spade. De ce? Pentru că simțiți parcă că veți pierde niște bănuți. Eu aș spune mare atenție la persoane în care voi aveți încredere, pentru că e posibil să vă ducă într-o pierdere și să vă facă să nu mai dormiți nopțile. Haideți să nu vă las așa, pentru că sunt prea dure, cel puțin pe partea asta financiară. Mare atenție, da. Lucrul ăsta va duce la finalizarea unei situații din punct de vedere financiar. După poate nopți de stres, după zile în care ai tot întors-o când pe stânga, când pe dreapta, trebuie să vă spun, cu lumea, cu arcanul major lumea, se pare că dificultățile încet vor dispărea și încet va veni o stabilitate din punct de vedere material financiar. Posibil poate chiar un câștig, nu știu, în urma unei vânzări, cumpărări de teren, de casă sau pur și simplu ceva ce are legătură poate cu străinătatea, da? Pe partea asta financiară, dar trebuie să vă spun mare atenție, pentru că sunt persoane în care voi aveți încredere, mai ales pe partea asta financiară, dar care vă pot aduce pierderi. Da? Pierderi tocmai pentru că aveți încredere în aceste persoane. Și mare grijă cu atenție cu investițiile, da? Și cu jocurile astea, cei care știți că aveți o problemă cu jocurile de noroc. Da? Una e să bagi să tragi un loz în plic sau să bagi un bilet la loto din când în când, și alta e să începi să ai vreo adicție vis-a-vis de acest lucru. Dar în speță aș spune mare grijă la împrumuturi, da? La ce dați, cui dați. Haideți să vedem pe partea asta amoroasă, de relație, de sentimente. Sunteți foarte cerebrali și tind să cred că tocmai de aceea apare și această carte a extremelor. Pe partea asta amoroasă avem un 4 de cupe, un 5 de monede și forța. Dragilor, pe partea amoroasă acest 4 de cupe îmi vorbește pentru unii dintre voi, mai ales cei care sunteți într-o relație, de o stare de monotonie care va sărăci relația. Care va sărăci relația și asta, cel puțin pe voi, parcă pentru unii dintre voi e posibil, nu știu, ori să nu mai existe sentimente, ori să nu mai existe atracție, ori pur și simplu voi să nu mai vă simțiți foarte împliniți în relația respectivă. Și eu aș spune că încercați oarecum să vă convingeți pe voi că puteți să schimbați ceva. Și încercați, este o abilitate pe care o aveți, să vă folosiți modul de a comunica. În cazul de față, forța pentru voi este ceea ce vă definește. De ce? Pentru că prin natura voastră ca și zodie aveți această calitate de a comunica foarte ușor, de a convinge foarte ușor, de a, cum să zic eu, și nu numai pe alții, de a avea acea putere de convingere chiar și vis-a-vis de voi. Pentru că întotdeauna veți găsi acele motive raționale, logice, care vă caracterizează, să vedeți lucrurile din punctul ăsta de vedere. Ce ar mai fi de spus vis-a-vis de acest lucru?
cu acest 5 de monede, în afară de faptul că posibil să vă simțiți foarte, nu știu, poate singuri sau să ai senzația aia că poate cel de lângă tine nu te tratează așa cum meriți, veți reuși să evaluați situația într-o manieră, aș zice, obișnuită pentru voi, în care veți cântări foarte exact și foarte bine ce este pro, ce este contra, mai stau, nu mai stau. De ce? Pentru că pur și simplu unii poate au dat, care au ceva ani în relație, au uitat că o relație poate trebuie hrănită din când în când, da? Pentru că la un moment dat apare această monotonie, cum bine am spus, și monotonia în general este inamicul primordial al relațiilor sentimentale. Dacă sunteți, de exemplu, singurei, posibil să te afli într-un moment de gândire pentru a te elibera probabil de ceva din trecutul tău care nu ți-a adus cam nimic bun. Și se pare că cu cartea Forța se pare că ești hotărâtă pentru cei singuri să lași totul în urmă, să încerci să nu mai fii influențat de ce s-a întâmplat în trecutul tău și să te pregătești poate să cauți o nouă relație, să cauți pe cineva care să vină în viața ta. Haideți să alegem, da? Gândiți-vă la persoana dragă vouă, la persoana voastră de interes și să scoatem 3 mesaje, da? Mesaje pe care poate persoana voastră de interes ar vrea să vi le comunice, dar n-are curaj sau poate pur și simplu nu poate. Așa că gândiți-vă la persoana voastră de interes, poate la un număr de la 1 la 3 sau pur și simplu lăsați-vă ghidați de intuiție. Primul mesaj: căldura dintre noi este foarte intensă. Haideți să vedem cel de-al doilea mesaj. Mi-aș dori să fiu asemenție sau mi-aș dori să fiu ca tine. Al treilea mesaj: mi-aș dori să fiu pe deplin sincer sau sinceră cu tine. Cu alte cuvinte, și-ar dori să spună adevărul sau să spună exact poate care e situația sau ce simte poate vis-a-vis de voi. Și acum mai scoatem un mesaj din partea îngerilor pentru voi, să vedem un sfat sau pur și simplu o afirmație din partea îngerilor pentru dragii mei din Gemeni pentru următoarea perioadă de când văd această lectură. Și o avem pe Aurora, care ne spune în felul următor: în acest moment zbori înalt, iar asta poate cauza ca celelalte persoane să se simtă amenințate, dar tu nu coborâ, pentru că exemplul tău curând va inspira și pe ceilalți. Este un aș zice mai mult, mai ales că avem și forță aici, este acea decizie pe care unii dintre voi poate deja au luat-o, și anume de a lăsa ceva în urmă și a se deschide către un nou drum în viitor, chiar dacă asta poate cauza, cum să spun eu, anumite temeri, pentru că am văzut și cu această regină de spade, da? Sunteți hotărâți și faceți lucruri pe care poate alte persoane le rezultă destul de greu să o facă. Da? Tocmai pentru că, cum am mai spus, sunteți ghidați de propria inteligență și de felul de a gândi rațional și logic. Bun, dragilor, aceasta a fost lectura pentru voi. Eu sper că
ați găsi poate răspunsurile pe care le căutați. Nu uitați să vă abonați pentru cei care n-ați făcut-o deja. Nu uitați de like-uri, de comentarii. Desigur, dacă v-a plăcut, dacă ați rezonat, eu vă doresc toate cele bune, să aveți parte doar de lucruri bune, de lucruri frumoase în viața voastră, iar până data viitoare când ne vom revedea, să fiți iubiți, dragilor!